În sfârșit a venit timpul să vorbim despre Îngerul Morții, unul din cei mai brutali psihopați din Auschwitz, care a fost responsabil pentru experimentele pe gemeni și foarte mulți oameni defavorizați. Salutare, fan Crime, azi zi de traumă, eu sunt Ceci și astăzi vorbim în sfârșit despre doctorul din Auschwitz, Îngerul Morții, cel original, Iosef Mengele mai exact, și o să vă trec prin istorie, dar o să încerc să o simplific cât de tare pot eu, ca să vorbim mai mult despre experimente. Așa că spunând toate astea, vă rog frumos, puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită mai exact la videoclipul ăsta. Dar totuși poftă bună dacă ești subscriber. Iosef Mengele s-a născut pe 11 martie 1911 în Germania și a crescut cu încă 2 frați, doar că el era preferatul mamei sale. Pe durata copilăriei sale a fost un om foarte liniștit, învăța bine la școală, nimic anormal, iar la vârsta de 17 ani deja era un băiat foarte frumos, carismatic și a început să-și exprime interesul către medicină. La 19 ani a început cursul de medicină și filozofie la Universitatea din München și voia să devină doctor. Și pe lângă asta a devenit interesat de politică, doar că politica din anii ăia nu era chiar ok. La 24 de ani și-a obținut doctoratul și mai târziu s-a alăturat partidului politic Ligii Studenților Germani Naționali Socialiști, o organizație extrem de apropiată cu ideologia nazistă. Și pentru cine nu știe ce sunt naziștii, este una din cele mai groaznice organizații din întreaga istorie, care credea în exterminarea raselor inferioare, adică evrei, slavi, homosexuali, persoane cu dizabilități și tot felul. Și bine, dacă te uitai urât la ei, atunci și tu ajungeai să fii exterminat. Toate astea ca să facă rasa superioară, cea ariană, adică mai pe scurt germanii care au să conducă lumea întreagă. A stat în acest partid și 2 ani mai târziu s-a implicat direct în partidul nazist și a devenit membru SS, acei soldați care mergeau pe front și care controlau lagărele de concentrare. Din 1938 până în 1942 a lucrat ca medic militar și după a fost rănit pe front. De ce nu a fost rănit mai tare nu știm, pentru că așa nu ajungea să comită ceea ce a comis mai târziu, dar a fost transferat la Oficiul Central pentru Rase și Colonizare din Auschwitz. El alegea cine trăiește și cine moare printr-o simplă mișcare din deget. Prizonierii care veneau aduși la lagări erau scoși într-un mod brutal din vagoane, după veneau puși pe această rampă. Dacă arăta cu degetul în dreapta, erai considerat apt pentru muncă și trimis către baracele din lagăr pentru muncă forțată. Dacă arăta spre stânga, erai practic un om inutil, majoritatea erau bătrâni, cei sub 14 ani, femei însărcinate, oameni cu dizabilități și tot felul. Și ce se întâmpla după? Ei bine, veneai trimis către duș, adică camerele de gazare. Ca să înțelegeți cât de nenorocit era Iosef al nostru, în prima zi a trimis 1035 de oameni către camerele de gazare. În prima zi. În tot acest timp, el a început să se intereseze foarte tare, era extrem de fascinat de cum funcționează biologia umană și cum putea el să creeze această rasă superioară mult mai repede decât să extermine oameni. Adică trebuie să existe o altă cale prin care el să construiască această rasă umană, ca pe Frankenstein. În 1943, Iosef Mengele al nostru, un bărbat foarte carismatic, era efectiv de nota 10, era ridicat în slăv de toată lumea, era mare capitan, a primit o ofertă de muncă, era the dream job pentru el, mai exact să înainteze rasa superioară prin a face experimente medicale asupra prizonierilor. Persoanele de care era Iosef fascinat și pe care voia să-și testeze toate aceste experimente, toate aceste gânduri brutale, erau în special gemenii, ei erau pe prim plan și după mai lua și oameni cu dizabilități sau oameni cu anomalii fizice, cum ar fi cei cu albinism sau cei cu nanism. Și uite, așa ajungem noi la capitolul în care, dacă sunteți sensibili, închideți YouTube-ul și culcați-vă că nu aveți ce căuta aici. Surprinzător, Iosef nu a fost primul care s-a apucat de aceste experimente pe prizonieri. Mulți alți doctori dinaintea lui încercau să ajungă la niște rezultate și mai exact să injecteze prizonierii cu diferite bacterii, cu diferite boli fatale, ca să încerce să găsească un leac sau să vadă cât timp le ia să își dea ultima suflare. Alte experimente care se mai făceau înaintea lui Iosef erau să vină găuriți cu diferite arme în diferite zone ale corpului, să vadă care zona corpului cedează mai repede și prin care zona corpului găurită ajungi să mori mai repede. Un alt doctor faimos, nu atât de faimos ca Iosef, numele lui era Schumann Horst. Sunt sigură că l-am pronunțat greșit. A castrat 90 de prizonieri într-o singură zi. Pentru ce nu se știe, nu s-a descoperit niciodată. Și toate lucrurile astea pe care le-am zis eu până acum sunt parfum pe lângă ce urmează să vă zic. În primul rând, Iosef era acest doctor îmbrăcat în halatul lui alb, impecabil, niște pantofi lucioși în picioare, cu
o carismă nemaipomenită și așa își selecta el cobaii perfecți. Perechile de gemeni, majoritatea sub 18 ani. Trebuie neapărat să fie sub 18 ani, ăștia sunt pe prim plan, pe ăștia îi alegem. Dacă cumva aude cineva că s-a adus o pereche de gemeni care are 13-14 ani, la mine îi aduceți imediat. În primul rând, toți acești cobai selectați veneau puși în clădiri specifice pentru ei, extrem de murdare, unde erau obligați să stea fără mâncare și bineînțeles că trăiau printre oameni deja decedați în stare de putrefacție. Înainte de experimentare, acești prizonieri veneau spălați și puși în pijamale curate. Majoritatea erau băieți fetițe de 10-11 ani și după veneau transportați către laboratoarele lui Iosef. Avea laboratoare specifice. Bineînțeles că toți veneau testați și supuși unor radiografii, dar trebuie să înțelegeți că toți acești prizonieri nu înțelegeau absolut nimic din ceea ce se întâmplă, pentru că vorbim de oameni sub 18 ani și practic Iosef venea de multe ori să verifice ce se întâmplă acolo, pentru că erau mai mulți doctori implicați, erau cei care erau sub Iosef, care trebuiau să îi răspundă lui Iosef și practic Iosef venea de foarte multe ori să vadă cum trec acești pacienți prin aceste teste și de fiecare dată când venea le dădea dulciuri și efectiv acești prizonieri îi spuneau lui Iosef unchiul Mengele, pentru că îl vedeau ca un om atât de bun. Asta până să ajungă pe mesele de experimentare și anestezie, nu știm ce este aia. Nu există. Să nu vă gândiți că vreo secundă din tot ceea ce urmează să vă zic s-a folosit anestezie. Perechile de gemeni erau în prim plan, cum v-am mai spus, și Iosef voia să vadă cum reacționează corpul unui frate comparat cu celălalt dacă este injectat cu diferite boli, cu diferite bacterii. Un lucru pe care îl făcea el foarte des era să îndepărteze câte un organ, câte un ficat, câte un plămân, să vadă cum ajunge acest frate să își dea ultima suflare și când corpul lui ceda într-un final, se ducea la celălalt, îl lăsa fără suflare, bineînțeles, și îi lua pe amândoi la autopsie să vadă diferențele dintre corpuri. Același lucru îl făcea și cu tăierea membrilor, tăia câte o mână, câte un picior și când acest prizonier ceda, îl lua pe fratele lui, îl lăsa fără suflare și îi compara în autopsie. Un alt experiment pe care el îl făcea era să pună corpul unuia dintre frați în apă înghețată ca să observe cât de mult îi ia să moară din cauza hipotermiei. Sau de multe ori îi aducea până în ultimul stagiu, înainte să-și dea ultima suflare, ca după să îi scoată din această apă și să îi injecteze cu diferite vaccinuri, să îi injecteze cu diferite tratamente care credea el că vor funcționa și după că nu funcționau, la fel, îl luau pe celălalt frate, îl lăsau fără suflare, comparau ceea ce au găsit. Toate aceste experimente au fost făcute pe gemeni, pe cei cu nanism, pe cei cu diferite dizabilități, ca să vadă cum se desfășoară în diferite corpuri, în diferite rase inferioare. Mai sunt. Să nu credeți că am terminat, mai sunt. Un alt experiment pe care îl făcea era să injecteze substanțe toxice în ochii gemenilor ca să încerce să le schimbe culoarea. Același lucru ca hipotermia, prizonierii erau supuși unor arsuri ca să vadă cum îi poate vindeca după ce au arsuri sau dacă mai supraviețuiesc după ce sunt efectiv aruncați în foc. Și electricitate, bineînțeles, îi și electrocuta. O boală pe care o injecta el foarte mult în prizonierii lui era gangrena și dacă nu știți ce este practic atunci când țesuturile din corp încep să moară unul câte unul. Altul era să facă transfuzii de sânge între gemeni, să vadă cum reacționează corpul și picătura care mi-a umplut paharul, cireașa de pe tort care m-a făcut să iau o mică pauză de la acest research. Omul meu încerca să facă transplant de membre între gemeni. Dacă nu înțelegeți, să vă explic, încerca să taie câte o mână, câte un picior și să le schimbe între ei. În total, numărul poate să fie mult mai mare de atât, dar din câte știm noi, tot ceea ce a fost pus în dosare au fost peste 1500 de perechi de gemeni. 1500 de perechi, 3000 de gemeni. Vreți să știți câte perechi au supraviețuit din cele 1500? 100. Din 1500 de perechi de gemeni, 100 au supraviețuit. Motivele lui, deși părea pentru evoluția medicinei, pentru evoluția științei, în spatele acestui motiv era sadism pur. Doctori care au lucrat sub el și care au fost puși să facă aceste experimente pe toți acești prizonieri au spus mai târziu că de multe ori îl vedeau pe Iosef cum face lucrurile astea pentru divertisment. Nici măcar nu mai era pentru știință. Femeile gravide nu au scăpat de aceste experimente și un lucru foarte popular pe care îl făcea Iosef era să le ajute să nască, după care îl luau nou-născutul, îl punea în brațele mamei, după îi lipea sănii, îi lipea sfărcurile ca să nu poată alăpta și o obliga pe mamă să își vadă
nou-născutul cum moare de foame în brațele ei. Un alt lucru pentru care este cunoscut, la un moment dat a făcut un foc de tabără foarte, foarte mare, unde a aruncat 300 de oameni sub vârsta de 5 anișori. Ura lui pentru evrei a continuat până și-a dat el ultima suflare în această viață, nu vă panicați. Și îi ura atât de mult încât celebra zilele naționale ale evreilor, cum ar fi Yom Kippur, este o sărbătoare a evreilor, ok, și a sărbătorit această zi națională prin gazarea a 100 de prizonieri sub 18 ani. Prin 1944, Iosef și-a luat și un cățeluș cu el, care era de fapt un băiețel care semăna leit cu el, și l-a pus să poarte acest mini halat de medic și îl ținea de mână peste tot, îi dădea dulciuri și îl ducea peste tot cu el, ok? Era cățelușul lui. Asta până când la un moment dat s-a săturat de el și tot de mână l-a dus către camerele de gazare. El era văzut ca un erou în ochii comandanților naziști. El era un capitan, era un șef și s-a spus despre el, citez: a dus toate experimentele până la capăt sub circunstanțe foarte grele, dar cu o satisfacție completă pentru superiorii lui. La începutul anilor 1945, Iosef era complet satisfăcut cu munca lui și era his dream job, v-am zis, el iubea să fie acolo, era foarte bucuros pentru ceea ce făcea, dar totuși nu era prost și știa că războiul avea să ia o altă rută și că rușii vor veni peste Auschwitz. Așa că a început să își pregătească scăparea și a luat toate documentele, toate rezultatele experimentelor, toate mașinăriile și a încercat să le scoată de acolo, să le ducă în altă parte ca să își poată continua aceste experimente. Iar pe 17 ianuarie 1945, la peste 2 ani de teroare în care zeci de mii de prizonieri au fost supuși experimentelor acestui monstru, Iosef a dispărut. 10 zile mai târziu, rușii au dat năvală peste Auschwitz, Iosef era de negăsit și a încercat să meargă la alte lagăre ca să-și continue experimentele, dar într-un final a scăpat de uniforma lui și a fugit. În mai, 5 luni mai târziu, Iosef este găsit într-un spital lucrând ca medic, doar că purta o uniformă de prizonier. Așa că, păcălind armatele ruse, a fost dat în grija americanilor și în sfârșit eliberat. Pentru următorii ani, el trăiește în frică pentru că este vânat în punctul ăsta și lucrează la o fermă din sudul Germaniei și cam tot ceea ce a făcut el în Auschwitz a fost descoperit, a fost adus la suprafață. Toată lumea îl căuta, jumătate de planetă îl căuta. În 1949 a reușit să falsifice documente și și-a schimbat identitatea, și-a schimbat numele și a fugit în Argentina, unde, ce să vedeți, președintele, numele lui este Juan Perón, era un mare fan al lui Hitler și l-a primit pe Iosef cu brațele deschise în palatul lui. Iosef a lucrat în continuare ca tâmplar și era văzut în continuare ca fiind un erou în această comunitate de naziști din Argentina. Și a găsit și o nevastă, care era mai exact soția fratelui său, care murise cu ceva timp în urmă. S-au mutat într-o vilă în Argentina și au trăit confortabil până în 1956, când a fost atât de umflat în pene și sigur pe el și el era un mare erou, încât și-a luat numele înapoi. El până acum avea un nume fals și a luat numele de Iosef Mengele înapoi și bineînțeles că oamenii au început să vorbească: hei, știți, avem aici un om care este cam căutat de jumătate de planetă. Iosef a trebuit să fugă din nou. A fost și emis un mandat de arestare pe numele lui și a luat-o la fugă. Mai întâi s-a dus în Paraguay, după care s-a dus în Brazilia, iar în 1964 s-a ținut și procesul în care Iosef Mengele trebuia să fie găsit vinovat pentru toate aceste crime de război și foarte mulți martori, foarte mulți supraviețuitori din lagăr au venit în față, dar bineînțeles că Iosef nu a venit la propriul lui proces și toate detaliile amănunțite au fost aduse în față în tribunal. Până în 1970 au încetat să îl mai vâneze, doar că în punctul ăsta aparent Iosef ducea o viață mizerabilă, așa cum merită. Iertați-mă, ce-a meritat-o. Dacă mă întrebați pe mine, merita mult mai rău de atât, dar el practic trăia foarte mizerabil pentru că era încă înconjurat de rase inferioare lui și era și un om foarte recalcitrant și nimeni nu prea îl suporta. În 1976 a suferit un accident vascular cerebral. Nu a murit, dar a murit 3 ani mai târziu, în 1979, de încă un alt atac, cât era la plajă. Am găsit mai multe surse cum că el ar fi fost găsit fără suflare în piscina de la vila lui, dar a fost găsit mort, ok? Avea 67 de ani când și-a dat ultima suflare și a murit bătându-se cu pumnul în piept că el a făcut numai bine pentru această planetă și că în continuare speră că această planetă va fi condusă de rasa superioară. Numărul victimelor nu îl avem exact 100%, dar se presupune că sunt în jur de
400.000 de oameni care au murit pe mâna lui Iosef. Am găsit mai multe videoclipuri în care supraviețuitorii vorbesc despre ceea ce s-a întâmplat acolo. Știu că avem supraviețuitori din România. M-am uitat fix acum la o bătrânică, numele era Eva și a fost luată din Transilvania și dusă acolo și a fost supusă unor injecții cu diferite boli care au dus la moartea surorii sale gemene în 1993 și nu au descoperit niciodată care a fost mai exact cauza morții. O să vă las câteva linkuri în descriere dacă vreți să vă uitați. Eu am încercat să simplific acest caz cât de mult am putut pentru că este mult mai complex de atât, vă puteți da seama. Tot ceea ce înseamnă Auschwitz pe mine mă fascinează foarte mult, dar în același timp mă îngrozește pentru că nu vine să cred că astfel de oameni au putut să existe pe planeta noastră care să extermine milioane de oameni. Atât a fost acest caz. Sunt tare curioasă dacă știați deja despre el, dacă vi se pare că am omis câteva informații importante de la acest caz, puteți să mi le lăsați în comentarii. Îmi pare sincer rău, am încercat să-l simplific cât de tare am putut eu. Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul Îngerul Morții Iosef Mengele, iar până trauma viitoare, stay safe. Și asta doar pentru că sunt rasă inferioară. Nu pune asta. Nu.